Le-o sfădit mama pe tata, florile dalbe, nici s-o crepat covata, florile, florile dalbe. Când covata o domnit, florile dalbe, cu piorul i s-o urnit, florile, florile dalbe. Când cu piorul o lipnit, florile dalbe, Crăciunul o și zânit, florile, florile dalbe, florile, florile dalbe. Sus în munte la gutâi, sus în munte la gutâi, i-umbră dus din cel dintâi, pentru seara de Crăciun. Zin meșter de la izvoară, zin meșter de la izvoară, cu săcurea să doboară, pentru seara de Crăciun. Mult să roagă brăduțul, mult să roagă brăduțul, să nu-i ciunte vârvuțul, pentru seara de Crăciun. Bată-r cât el s-a rugat, bată-r cât el s-a rugat, vârful tătii-l-o ciundat, pentru seara de Crăciun. Lor pune Domnii în păhară, lor pune Domnii în păhară, în aia stă sfântă seară, că îi seara de Crăciun. Bradul-i verde și frumos, bradul-i verde și frumos, și-o lăsa crengile jos, de nașterea lui Hristos. Crengile și-o a plecat, crengile și-o a plecat, pe Iisus l-o legănat, să ne scape de păcat. Pe Iisus l-o legănat, să ne scape de păcat. Să ajungeți gazi de mulți Crăciuni, ca seara din ea sară și la ziua de mâini, la anul și la mulți ani! Normal, ne-am obișnuit toți cu colindatul. Fiecare merge la o casă la alta. Sunt grupe mici, mari și mijlocii oricum. Cu ce vă primesc oamenii în seara de Crăciun? Cu mere, nuci, tot așa. Și nu este greu? Mergeți așa tot satul la fiecare casă? Nu, da. Cum e tradiția asta? Ești bucuroasă că o duci mai Da. departe? E foarte frumoasă. De câți ani umbli la colindat? Cred că de 3 ani sau 4. Ce faceți voi, practic, în noaptea de Crăciun? Păi mergem la oameni, le urăm, le vestim nașterea Domnului, Cum sunteți răsplătiți? mere, nuci. Sunt câteva momente importante în decursul anului, iar Crăciunul este unul dintre acele momente. Iar împlinirea tradițiilor, pe cât de așteptată, pe atât de satisfăcătoare este și pentru copii. Doar se duc după daruri până la urmă, dar în același timp și bucuria colindului, într-adevăr. Cum trebuie să fim ca și oameni în această perioadă? Cum ar trebui să fim și în restul perioadei. Doar că le spuneam credincioșilor din Brev că omul este făcut de către Dumnezeu după șablon, după un anumit șablon, după chipul lui Dumnezeu, chipul iubirii. Și atunci, poate mai mult decât în restul perioadei a anului,
în această perioadă ar trebui să săpăm adânc în sufletul nostru, să descoperim acel chip al iubirii. Un mesaj pentru credincioși în această perioadă? Poate acel mesaj pe care ne-am obișnuit să îl auzim. Hristos se naște, primiți-l, întâmpinați-l. Hristos din ceruri vine la noi, nimic altceva decât să găsim în noi acea curățenie pe care a aflat-o oarecând în ieslea Betleemului.